Hai cu o nouă serie, ce zici? De reaction. Mugure reacționează la... Hai să vedem videoclipul de azi. Acest videoclip se numește... GTA 5 Fail. Care nu prea să spun, nu să spun tot scrie pentru că e un ăsta prea mare și nu prea știu dacă încape. Dar hai să vedem videoclipul. Ia de failuri amuzante în GTA 5. Ia. What? Tag life. Tag life. What? Yeah. No. What the f... What? Okay. Hai să vedem. What the fuck? Serious? Yeah. Aia ce claxonează. Băi, normal, m-am că scoate pistolul la tine. Ce vrei să fac? Dar ce? What? Ok. No. No, what? Ok. This is what? You fuck. What? Rip job. Ce-are mă mâna ăla? Stai puțin. Bă, ăla e grenadă. Yeah. What the fuck? Am știut, om. Parcă și-am făcut-o la chestia asta. S-a bătut polițai. Polițai. În GTA Vice City. What? Ok, să... Păi... Nu... Ce? Dar de ce te... Da. A venit gagică ăsta. În acțiune. Ui! A fost de gen I believe I can fly. Da, ce? Ok. Da, fac. Ia. Oh, ce bine parcare. Ce bună parcare. Ui. Face omul și... Bă. Eram sigur. What the fuck? Ia. What the... Ce? Deci m-a făcut ăla dărmata și el a intrat direct în... La ce se întâmplă? S-a bătat omul. Ui! Ia! What the... Acum a căzut ea. Fii anten. Ia, uitați-i la aia. Serios? Reușești, reușești! Serios? What? Și începe acum o cursă. Și ce mai faci? 3, 2, 1. A pierdut. What? A bubuie mașina? Ia, hai să vedem ce jump face.
What? Omul a vrut să sară pe acolo și... Bine, aici vorbesc și alții și chestii. Hai. Uite. What? Hai. Săracul om. Acum? Zi se întâmplă așa ceva? Și mai ales cine merge cu motocicleta pe un munte? Bine, în GTA, dar în realitate. Ui! Ia! Ui! What the fuck? Da. A fost cumva de genul thank you, știi? Ceva de... Ce? Ia! What the fuck? Ia, fii atent. Cop life. What the fuck, ia. Nu. Ia. Așa, hai. Vedem. Ua, ce gangster. Cop life. The polițist, bitch. Așa, hai. Trebuie să vedem. Dar ce e ăla? Ok. Ia! What the fuck? What? Yeah. What the fuck, yeah? Headshot! Omul Constantin. Help! Fuse chicken later. The fuck? Dar ce-a avut ăla să facă, nu știu. Ce s-a întâmplat? Yeah. Ok. Deci omul s-a chinuit o grămadă să meargă pe motocicletă și l-am pușcat pe el să o moară. Papa. Ia. Serios? Serious? Free tank. Tank parcă gratis. Acum ce tank sunt? A, s-a mișcat puțin tankul, cred. Nu știu. What? Oh, ce bă. Serios? L-am omorât câinile. What? I almost ran straight into the water. Yeah. What? Yeah. What the fuck? What the fuck? Ah. What the fuck? What the What the Yeah. Ce? Dracu.
Ce dracu e? You picked the wrong queen. Ahoy, sailor! The fuck? Hey, sorry I missed your call. I'm just calling you back to let you know that I love you and I miss you. Fat. I really want you to call me back. What? And I'm sorry I missed your phone call and that I Ok. Păi, oameni buni, asta a fost cu acest videoclip. Nu uitați să apăsați butonul, nu uitați like, comment, subscribe și ne revedem episodul următor. Pa, pa!